Salutare și bine la un episod. Astăzi, la un episod. Acum spun un nou episod pentru că am mai încercat de 2 ori să filmez și nu mi-a ieșit pentru că ba videoclipul nu a ieșit ca lumea, ba videoclipul nu mi-a încărcat fiindcă e prea lung. Așa că, stați să mă așez bine pe scaun. Acum o să-l refilmez. Așa că asta ar veni asta ar fi cum ar veni primul video cu CS. O să vă las un link în descriere și pentru și la era spun clanul pentru serverul meu de Discord în caz că sunteți interesați și vreți să intrați, așa că haideți să ne îndrumăm pe CS. Voi începe prin a vă arăta inventarul. Dar trebuie să dau un pic muzica mai încet. Care era muzică? Data la 15 ca să mă auzi și ce vorbesc. Bun. Cam așa este inventarul meu. Nu este unul cine știe ce. USP-ul ăsta e... Mai, pâinea lui Dumnezeu. O zic, ăsta este pâinea lui Dumnezeu. 3 euro am de pe el. E după market. Tot ce aici este de pe market. Cu excepția chestiilor astea. Asta. Asta. Și asta. Astea 3 nu sunt de pe market. Restul de pe market, în special skin-urile și agenții. Pentru că, hei, când nu știi cum să vinzi agent... E că mereu am vrut un agent de genul. Mereu am vrut și mereu am căutat să-mi iau. Și am găsit până la urmă. Un agent pentru fiecare echipă. Așa că, haideți să ne urmă, o să dăm un singur match de take. Nu contează dacă match-ul este terminat. O să dăm decât un match per episod. Pentru că am filmat 19 minute și o să filmăm maxim 10. Pentru că, pur și simplu, nu poate să-mi randeze videoclipul. Să mi-l pună pe YouTube. Nu știu. Oricum o să vă las un link în descriere pentru serverul meu de Discord. Pentru că sunt începător deocamdată cu filmatul. Au, am dat. Haideți, vreau la Tero sau la Cantor, următează că ambele sunt pe aici. Da, că mi-a arătat acolo Miraj, dar... Sau ce mi-a arătat mie acolo, așa cum mi-a arătat de asta. A! Eu vreau la Cantor. Este de 7, am cu 7. Aoleu, ceva pe liniște, da? Ok, ce până are input? Mi-a dat leg, pe bune? Te-aș la puțin. Aia, de pistol! Dar mai dă unul, nu! Că nu vreau să mă. Cred că a omorât-o, nu? Prietene, băi. Vezi că statul de mâine atât de ușor? Na. Oh, și era, uitați-l pe ăla acolo în mijloc, nu știu dacă îl vedeți. Da, un pic de ghinion acolo. What the fuck? Fuck you! Cum faci ăla? Bă, ăștia, bă, da, iau boți? Nu au boți. Mă gândim. Mamă, bă, ăsta are boți. What the f... Bă, bă, sus cum a tras? Mai e unul. Dacă îl bate și poate e prea bun. I'm defusing the bomb. Too late, run! Nicio șansă. Bă, dar nu mai spamați chat-ul ăla, frate.
folosiți și ăștia cu spamatul de chat. Chiar, chiar, bro. Dar uite, sau să spamezi chat-ul. Deci m-am spus, nu sunt foarte bun în joc, deci nici nu sunt prea încălzit, n-am intrat nici pe... Era sus pe Covax, nici pe M3, ia să vedem de când filmăm, de 5 minute deja. Ok, presupun că o să facem câte un video de un sfert de oră. Mă rog, de 10 minute, vedem. Cât poate suporta YouTube-ul. Fac videoclipul să gândește calculatorul pe care aoleu, care și așa lau. Încă nu știu cum să mă încadrez în ele. Ia să încerc eu să fac o chestie. A, da, nu tu cantă, nu mă lasă, da. Counter-terrorists win. V4 is active in Bravo. Să luăm beul. Bomb has been planted. Grenade out. Flashbang. Fire in the hole. Eu, bomba e mea, e mea. Defusing the Nu, bomb. a luat-o slabă. V4 is active at Mai Alpha. bine mai Doamne, ce Doamne, ferești. Deploying flashbang. Voi vede că eu cred că voi vedeți pe ăștia că n-am ce face. Fac. Așa de frăcant. Bine, eu cu arma asta nici nu mă duc. Dacă trage câte Defusing. Dragi, dați difuz dacă-i dați. Terrorists win. V4 is active at Bravo. Bomb has been planted. Flashbang. Throwing smoke. Du-te, mă, Doamne, bă, și sunt... Dă-i defuzat. SCP. Defusing the bomb. De creatură, de-aia paranormal. Bine, eu care n-am ce treabă cu ăștia, dar... Eu văd așa cam aerieni. Bă, măcar fă și tu de la... Bomb site Bravo. V4 is live. Nu știu ce, doamne, îi semnă. Dacă aș putea să oprești chat-ul la plin în secunda asta. Throwing flashbang. Ai dat flashbang-ul ăla foarte pistat. Grenade. Am mai dat ăla. Care... Defusing the bomb. Ok, ia dacă filmăm. De 9 minute. Terrorists win. V4 is planted at bomb site Bravo. Plănuim să dăm un match per episod. E cam așa și plănui. Și cam așa și dori. Laying down smoke. Laying down smoke. Cum a dat la mă câte furcare a dat. Da, ăla e copilul. Aia zis, mă, cum a tras? Du-te, mă! Omoară-l, mă! Am azi! I'm defusing the bomb. Hai cu ea. Hai că a fost ok. Bomb has been defused. Și mai Counter-terrorists avem win. o rundă de câștigat. V4 is taken down at Alpha. Ce ieri să mamă.
Ăia acum dacă au AWP eu n-am ce să le fac. Așa pot fight. Short. Throwing fire. Grenade out. Intră foc, bulgră! Omoară, Hibo și nu știi. Bun, ăla-i! Unde-i bomba? Uite-o! Defusing. Sunt prea bun! Easy! Ăla-i, bossule! Filmăm de 10 minuțele, veți! Ia să vedem dacă luăm ceva. Corporal, rang 7. Ia să vedem cine dă. Nimic. Așa că băieți, cam asta a fost videoclipul. Eu nu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Să lăsați un like. Să vă abonați, bineînțeles, din nou. Stați un pic, am pornit asta fără să vreau. Ok? Să dați un share, sfat și prietenii voștri. O să vă dați link-ul în descriere pentru serverul de Discord. Așa că noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!